Mai vreau să-l văd în sân. Dar oprește tu mamutul. Ei, cum ai rături? Unde-i? Stai. Eu așa fac eu asta. Bună jucăria asta, mă. Câți bani îți face? Nu investești acolo un... Da, pui 2-3 frungi. Da, și gata, îți fost bani. Ar trebui pus una din asta și nu radio. Stai că e partea a doua, mă, Iulian. Partea a doua, mă. Nu se poate așa ceva, să ratezi. Mai întâi, domnul, nu-ți plac? Da, el n-are treaba. Nu știu că te place vreodată. Ce are unghi de... Oooo! Cât e? Acum ai pierd? Da. Mi zici că sunt patroni. Vine Romica. Hai, Mihai, hai. Ai văzut un mamut pe coardă, ți-a plăcut? Da. Nu, ce s-a supărat? Nu s-a supărată. Dar ia fără mâini! Diana, de ce nu se mai oprește? Pentru că trebuie să ne tot